Guys, tocmai l-am văzut pe Costel Biju că și-a deschis pizzerie nouă în Iași. Domnul Costel Biju, ce faceți? Bine ați venit la Iași! Scuză-mă, dar cred că mă confunzi. N-are cum. Pe bune mă confunzi, eu nu sunt Costel Biju, sunt Nicu. Te-am auzit că ai zis de o pizzerie nouă. Nu am deschis pizzerie nouă, de fapt se cheamă Pizzeria Nouă. Da? Ca să ne înțelegem, să nu-mi creezi probleme, că nu vreau probleme. Da? Păi și cum facem acum? Păi dacă tot ai venit pe aici, pe la noi, hai să-ți fac un tur. Ok, domnul Biju. Te rog frumos să nu mai spui Biju, da? Bine, mersi. Cum ziceai că te cheamă? Veronica. Veronica. Ce e acolo? Ce să facem? Aici facem clătitele. Ah. Zona de prep pentru Așa. pizza. Aici avem toate toppingurile fresh. Spunem câteva preparate pe care le aveți în meniu. Păi avem crispy, aripioare, paste, burgeri. Aici facem pizza la cuptorul ăsta magic. Da? Hai să faci și mie o pizza, nu? Haide. Dacă tot am venit, Bun. așa, Gata, ne domnul ajută Costel. colegul nostru. Păi nu mai zi, te rog frumos. Băi, tu faci probleme cu Costel. Arată un pic profilul, să ne dăm profilul. Uite, poftim, da. Uite, CBX! Să mă bată mama, face Costel Biju pizza. Ia deci. Băi, nu mai zi așa, te rog eu frumos. Aluatul, să știi că este proaspăt, sos la fel, rețeta noastră. Tot e din abundență, ca să ne înțelegem. Cum se cheamă pizza asta? Băi, uite, o să-ți spun, în alte locații pe care le mai avem noi, se numește pizza țărănească. Românul îi place să mănânce, să halească mult. Corect. Pe românește, Corect. da? La prețul corect, bineînțeles. Asta e porția de crispy. Noi momentan suntem doar pe delivery, facem doar livrări. Foarte bun. S-a văzut din privirea ta, nu mai trebuie să mai zici nimic. Foarte bun. Ia uite-mă, joacă-o pe asta. Mamă, nici n-a stat pe gânduri. Frige. Băi, frige. Mai așteptăm un pic. Ca să comanzi, intri pe pizzerianouă.ro și tot ce bagi în coș, absolut tot ce bagi în coș, la jumătate de preț. Ce zici de asta? Ce femeie! Băi, gata, oprește-te, mai fată! Salut, Costel! Frate, uite, a filmat o fată un clip la mine la Pizzeria Nouă, unde am deschis eu locația din Iași. Mă tot confunda cu tine, frate. Adevărul e că și cam semăn cu tine, ce să fim o luăm pe aia pură. N-aș vrea să te superi pe mine, aș vrea să ne auzim la un telefon. Când ai 2-3 minuțele libere, sună-mă, că face fratele tău o felicitare ca să fie treaba bună. Te pup și te îmbrățișez cu drag. Doamne ajută!